găsit la podcastul Semnele Timpului, o conversație care ne provoacă să ne gândim mai departe. Sunt Beni Ghegoiu și în acest episod voi discuta despre cum prinde viață un articol Semnele Timpului cu redactorul Alina Cartman. Alina, bine ai venit și cum îi spuneam și lui Norel în primul episod, cred că bine te-am găsit sau bine ne-am găsit. Tu fiind redactor Semnele Timpului, acest podcast este al revistei Semnele Timpului. Cred că și tu ai putea să-mi spui bun venit, într-un fel. Păi, bun venit! Și sper să fie o experiență frumoasă pentru amândoi în postura asta, inedită. Da, ne bucurăm încă o dată că suntem în studioul Radio Vocea Speranței Brașov, cărora le mulțumim pentru suportul tehnic, îi mulțumim și lui Florin Irimia din regia tehnică și împreună cu Speranța TV sperăm să oferim un episod frumos al acestui podcast Semnele Timpului, în care, cum spuneam, vom discuta despre cum se naște, cum prinde viață un articol al revistei Semnele Timpului. Dar până la a intra în subiect și a discuta pe această temă, aș vrea să te cunoaștem mai bine, eu și ascultătorii. Și aș vrea să-ți citesc câteva rânduri din CV-ul tău, ca apoi să încercăm să trecem dincolo de CV. Și vreau să menționez câteva linii importante din CV. Primul, ai studiat comunicare și relații publice. Corect. Și chiar din timpul facultății mi-ai spus că te-ai îndreptat înspre zona de jurnalism. În prezent urmezi cursurile masterului de managementul proiectelor și investițiilor la aceeași universitate, la școala la SNSPA. Iar în ce privește Semnele Timpului, de 12 ani ești redactor al revistei și după 2 ani ai adăugat și activitatea de editor. Adică după 2 ani de la începutul activității. Exact. Voiam să menționez că este important. De-a lungul timpului ai semnat mai bine de 1500 de articole, mi-ai spus, pentru ediția tipărită a revistei, dar și pentru semneletimpului.ro, varianta online. Și de anul trecut te ocupi și de site-ul este.network, pe care l-ați creat cu dorința de a fi un hub al publicațiilor online Semnele Timpului în limba engleză. Și acum, ok, asta este așa o prezentare, o imagine din punct de vedere profesional. Aș vrea să te întreb, dacă ar fi să adaugi 3 categorii noi în CV, care nu se găsesc acum și sunt complet diferite de cele care sunt acum în CV, care ar fi categoriile astea și ce ar cuprinde? Nu știu dacă să pot 3 categorii, dar prima care îmi vine în minte e referitoare la abilitățile care țin de inteligența emoțională. Astea de obicei intră sub incidența a 2 chestii în CV-uri, rezistență la stres și perfecționism, dar foarte puțini cred că își notează în CV dacă sunt introvertiți, dacă sunt extrovertiți și chiar într-un CV mai puțin formal, cel de pe LinkedIn, am trecut că sunt o persoană introvertită, dar cu abilități sociale. Pentru că, da, e ușor să vorbești cu cineva când ești doar tu față în față cu el sau când e o persoană foarte apropiată, dar mi-am dat seama că, deși până acum mă consideram o persoană extrovertită, de fapt, la bază sunt introvertită, dar îmi plac oamenii și atunci automat spun unele lucruri din mine. Și altă categorie, dacă te-ai mai gândi, ai mai găsi? Altă categorie... Cred că depinde de unde ar trebui să merg cu CV-ul respectiv. Adică dacă aș putea să spun ceva, o năzbâtie din copilărie, poate, dacă care e relevantă pentru respectiv, cine ești tu acum. Da, sau pentru unde aș vrea să mă angajez. Da. Și? Ar intra? Ce ar intra? E una pe care am spus-o chiar într-o carte care a apărut la editura Viață și Sănătate, Amintiri din copilării. Într-o vacanță de vară am fost cu unchiul meu la cofetărie. Unchiul meu era fratele mai tânăr al tatălui și era o onoare pentru mine să merg cu el și cu prietenii lui în oraș și cofetăriile după Revoluție arătau destul de diferit de cofetăriile pe care le știm astăzi, astfel că în acea
cofetărie din Balta Albă, cartierul Balta Albă din București, era și un aparat de păcănele. Și care făcea niște zgomote foarte atractive, chiar și pentru copii. Nu, mai ales pentru un copil. Zgomote, luminițe, nu? Da, era colorat cu fructe și invariabil m-am simțit atrasă să văd ce e acolo. Și mi-a dat unchiul meu niște fise ca să pot să joc acolo. Am jucat odată, am jucat de 2 ori ca să fac povestea scurtă, e mai pe larg povestită în cărticică. Și am câștigat. Într-una dintre turi am câștigat și când am văzut, bineînțeles, euforia momentului, încântarea, și curgeau, efectiv, acum nu știu exact ce sumă era, cât de mult, da. Dar copil fiind, vedeam cum efectiv curg monedele de acolo, da. Și după ce am câștigat, am prins așa curaj și zic, mai vreau să mai câștig, să mai curgă monede de acolo. Și unul dintre prietenii unchiului mi-a zis, măi, nu mai juca acum, lasă, bucură-te pentru ce ai, fii mulțumită cu ce ai și las-o așa, nu mai merge mai departe. Dar n-a avut cu cine să se înțeleagă și bineînțeles că mi-am pierdut toate fisele câștigate. Toți banii? Da. Toți ai pus. Da. Și dacă ar fi acum că în CV treci ceva care e marcant pentru formarea ta, cine ești astăzi, ce ai învățat și cum? Că am învățat că e bine ca ambiția să aibă niște limite. Adică nu e bine totuși să-ți dorești să ai totul. Uneori e suficient să-ți dorești să ai destul. Sunt curios dacă ai cumva un defect care în activitatea ta, în a scrie articole, în a te documenta, s-a dovedit a fi un ajutor în a ajunge la un articol mai bun. Am mai multe defecte care cred că e numai bine, hai să le luăm pe rând. M-au ajutat. Unul dintre ele este faptul că îmi pierd destul de ușor atenția. Adică mă las furat într-o direcție sau alta și multe articole le-am putut documenta din surse pe care le-am descoperit în momente când trebuia să fac altceva. Adică se întâmpla foarte des, am descris un articol și dintr-o sursă într-altă sursă să ajung la un alt subiect care să mi se pară, wow, foarte curios, foarte interesant, aș vrea să văd cum e asta, să nu rezist, un pic cam ca la păcănele, și să intru și în subiectul ăla, să aflu alte lucruri foarte, foarte faine, care să nu folosească la articolul al cărui termen limită se apropie, dar să-mi folosească foarte mult la următoarele. Și chiar câteodată Norel îmi spune, nu știu, dacă aflu vreo chestie, de unde o știi, dar cum ai aflat-o pe aia? Sau acum e momentul adevărului, le-am aflat în momentul în care trebuia să fac cu totul și cu totul altceva. Și spune că ar mai fi și alte defecte de genul acesta. Da, ar mai fi, asta e cumva clasic, dar în ultima perioadă am ajuns să-l înțeleg mult mai profund. E perfecționismul. Adică perfecționismul, știi că toată lumea spune, vai, defectul meu e că sunt perfecționist și e un fel de humble bragging, adică nimeni nu spune asta ca defect. Da. Dar perfecționismul chiar e un defect, pentru că te duce uneori la blocaje, te face să-ți fie frică să te apuci să scrii sau să-ți fie frică să pui punct, să crezi că ai terminat, că ajunge ce ai spus acolo, ce ai introdus în articol, dar pe de altă parte m-a ajutat în sensul care atunci când am primit o critică nu am putut să mă opresc, să zic, măi, sunt și eu om, la urma urmei asta e. Mi-a fost foarte greu să accept că asta e și că și doar să atâta pot. Ca să depășești. Da, și cumva cred că asta m-a ajutat și în documentare, pentru că nu puteam să mă opresc doar la primele lucruri pe care le găseam și tot îmi venea să mă duc, dar oare e corect așa, dar oare așa e cel mai bine? Și tot mergeam mai adânc. Uneori ajungeam chiar în înfundături din cauza... Și ar putea să vină și partea cealaltă. Poți să identifici o calitate pe care o ai, care devine un blocaj în a scrie un articol bun, în a te documenta, o calitate care, prin modul în care se manifestă ea în tine, ajunge să fie un obstacol. Ai așa ceva? Păi, cred că sunt aceleași pe care le-am menționat anterior, în sensul că e o calitate a fi curios.
de exemplu, dar când nu-ți gestionezi foarte bine curiozitatea și nu o lași să se oprească la un moment dat, poate să te distragă de la ce e esențial și de la ce e prioritar în momentul respectiv. Și atunci, da, poate să fie un blocaj, când te pierzi în prea multe detalii. Și la fel și perfecționismul. Am spus deja că perfecționismul poate să te facă să nu știu, poate să te compari cu alții și să zici cine sunt eu să mă apuc să scriu pe tema asta foarte grea, foarte importantă, pentru care alții alocă zeci de ani de studiu, mă apuc eu să scriu cu deadline peste 5 zile. Am înțeles. Și asta te poate bloca atunci când te apuci să scrii. Într-un fel, ai intrat în subiectele pe care voiam să le abordez și să intrăm și să trecem la subiectul nostru, acela al modului în care prinde viață un articol. Și în toți acești ani, în 12 ani, ai scris multe articole. Tu mi-ai spus orientativ 1500 de articole pe teme diverse. De la chestiuni, probleme sociale, chestiuni de sănătate, geopolitică, psihologie, până la spiritualitate și puțin și abordări de teologie. Și prima întrebare, care cred că este și curiozitatea celor care ne ascultă și ne privesc, ar fi cum alegi subiectele pentru articole și poate, dacă există un subiect, dat abordarea, unghiul pe care să-l iei. De-a lungul anilor am avut mai multe metode prin care alegeam subiectele în redacție, adică nu aveam eu un mod particular de a face lucrurile. În primă fază făceam un fel de ședință de sumar în care fiecare aducea mai multe propuneri, le discutam în echipă, vedeam în ce direcție putem să-l ducem, după care alegeam și fiecare își făcea parte. Apoi am început să propunem mult mai țintit, pe măsură ce interesele fiecăruia au ajuns să aibă așa o direcție mai bine definită, și tot așa propuneam, discutam puțin despre unghiul de abordare, poate despre sursele pe care le aveam, mai ales la subiectele mai delicate sau mai sensibile. Era bine să avem același punct de plecare înainte, ca să ne asigurăm că ce iese e ce trebuie. Apoi mai erau ocaziile în care la numerele speciale aveam o anumită temă și practic subiectele pe care le propuneam trebuia să fie toate din aceeași sferă, dar tot așa făcute cu un reglaj astfel încât să nu ne repetăm sau să nu se suprapună unele subiecte. Și în ultima perioadă probabil că cititorii fideli ai revistei au observat că toate numerele de acum sunt numere speciale care au o tematică unică abordată din diferite unghiuri. Și bineînțeles că lucrurile care mă interesează sunt cele care până la urmă sunt prioritare pentru mine. Adică întotdeauna propun un subiect care mă atrage la momentul respectiv, dintr-un motiv sau altul. Chiar mă gândeam la un moment dat că dacă ar avea vreodată cineva curiozitatea, sau poate chiar eu peste ani o să fac asta, să se uite pe articolele pe care le-am scris de-a lungul timpului, poate să ghicească printre rânduri lucruri care se întâmplau sau care mă preocupau la momentul respectiv. Cred că este inevitabil, pentru că pui o parte din tine acolo, oricât de tehnic ar fi, se vede personalitatea, se vede... E un fel de jurnal incognito, mai ales din punctul meu de vedere, pentru că știu și evenimentele din perioadele respective și... Și în alegerea asta a abordării, cât dacă nu neapărat procentual, dar cât este inspirație și cât este o chestiune de metodologie, de un mecanism învățat care să te ajute să imediat să selectezi și să alegi? N-aș putea să zic în procente, dar aș putea să zic că nu sunt foarte, foarte mândră de articolele pe care le-am scris, mai degrabă sub inspirație, ca să spun așa, în sensul că uneori atunci când ajung la un blocaj sau când nu pot să mă apuc de un articol, în primul rând, atunci când încep să scriu, am chestia asta că trebuie să am începutul.
La facultatea de jurnalism te învață exact invers. Întotdeauna șapoul pui după ce ai terminat de scris tot, pentru că ai tot articolul clar, structura lui în minte și atunci poți să... o sinteză, o esență, o ceva. Și mult mai bine surprinzi partea care e cea mai atractivă și care trebuie să fie la început ca să atragă cititorul. Eu nu pot așa, adică pot, dar dacă să prind curajul să mă apuc să scriu, am nevoie de un început pe care atunci când îl scriu să-l consider eu bun. Nu contează că la sfârșit îl șterg cu totul și rescriu altul diferit, dar ca să am așa un impuls, nu știu, mi se pare că începutul îți dă și vocea și mi-a scăpat care era întrebarea de la ce am pornit. Ce este, cât de mult este inspirație și cât de mult este metodologie. Da. Uneori când este un subiect mai greu sau când chiar sunt într-un blocaj din ăsta foarte, foarte mare, m-a ajutat să trec efectiv de la un paragraf la altul. Adică scriam începutul și mi se părea că e bun și automat scriindu-l gândeam ce e în el și mă ducea către următorul. Următorul tot așa, îl gândeam ca pe o structură, mă ducea în următorul. Dar cumva cantitatea de incertitudine, și când ajungeam la sfârșitul spațiului, cumva mă opream. Doar că asta zic, din punctul meu de vedere, nu e cea mai bună metodă, pentru că dacă nu faci și munca aceea de filtrare a informației și de structurare înainte să ai informația scrisă efectiv, riști să lași pe din afară unele lucruri care sunt importante și care ar conta să fie în articol. Și de asta, eu așa văd partea asta cu inspirația pe de o parte. Pe de altă parte, clar, mai ales abordând subiecte din astea care sunt foarte importante pentru oameni și noi fiind o revistă foarte importante pentru suflet, vreau să zic, și noi fiind o revistă spirituală, automat undeva în spatele minții e tot timpul ideea asta de responsabilitate, de faptul că ce scriu acolo trebuie să răspundă unor nevoi, să hrănească oamenii din anumite puncte de vedere și atunci văd inspirația și ca pe pur și simplu felul în care Dumnezeu îți insuflă niște gânduri. Și chiar mi s-a întâmplat acum multe articole, nu pot să zic că pe toate, dar pe multe le încep rugându-mă ca Dumnezeu să-mi dea ceva de oferit celor care citesc. Și mi-aduc aminte că în 2 articole, nu mai țin minte exact care dintre ele, dar știu că au fost 2, în care efectiv după ce le-am terminat de scris, mi-am dat seama că nu știu cum am gândit chestia aia, nu știu de unde a venit ideea aia, cum am putut să o pun în forma asta, zic, băi, ce tare e, dar nu știu, să nu mă înțelegi greșit, adică nu în sensul, vai, ce tare sunt eu, că media mea cam știu care e, dar alea erau peste medie și atunci mi s-a părut că trebuie e un element supranatural da. Acolo. Da. Mie mi se întâmplă când nu scriu articole, dar având o formare și eu în comunicare și relații publice, a trebuit de-a lungul timpului să scriu materiale, știri de presă, comunicate de presă și de multe ori aveam un blocaj, adică aveam atât de multe idei care se îngrămădeau și nu mă lăsau să încep să tastez, să scriu. Și vreau să te întreb cum gestionezi, cum dai drumul la primele cuvinte? Să știi că și pentru mine partea asta e foarte grea, adică începutul, până să faci curaj. Mulți au chestia asta, writer's block, așa se numește, nu blocajul știu, scriitorilor, da. Când ești în fața paginii albe și efectiv nu știi cu ce să începi și ce să spui. Și recomandarea în general pentru blocajul ăsta este apoi să scrii orice. Eu ți-am zis deja că nu, la mine nu merge varianta asta. Nici eu n-am putut niciodată să scriu orice. Da, și atunci petrec foarte mult până scriu începutul acela, șapoul ăla pe care oricum e foarte, foarte posibil să-l schimb după, dar mă investesc foarte mult în el și un procent destul de mare din timpul articolului e pe acest prim paragraf. Dar mă ajută foarte mult și documentarea, clar, înainte, pentru că încerc să ajung la sursele care sunt cele mai de încredere sau la sursele cele mai generale. Aproape pe fiecare subiect pe care îl scriu există 10 de oameni, poate sute de oameni care au scris înainte și care, dintre sutele astea,
o paletă mai îngustă, mai puțină, sunt cei care au dus până în pânzele albe subiectul sau care l-au analizat și la nivel de ansamblu și au făcut poate o trecere în revistă a literaturii, a teoriilor existente, adică lucrurile astea deja există și poți să te duci direct la țintă, să găsești cum a fost teoretizat, nu știu, de exemplu, un subiect acum care e la mare căutare, despre anxietate. Cum s-a studiat anxietatea de-a lungul istoriei psihologiei sau cum s-au raportat medicii la diagnosticarea anxietății de-a lungul timpului. Și vezi că unul a zis într-un fel, bazându-se pe niște presupoziții, altul a zis altfel, bazându-se pe alte presupoziții sau dând atenție unui alt unghi, unei alte abordări. Și te ajută foarte mult să ai imaginea asta așa de ansamblu. Uite, apropo de resurse și documentare, un alt blocaj pentru mine era când aveam foarte multe informații. Erau stufos tot ce aveam și mi-era greu să aleg ce rămâne, ce scot ca să fie interesant, să fie... Cum gestionezi selecția asta a informațiilor, a bibliografiei? Păi, în primul rând, încerc să ajung la vârfuri, pentru că grosul sau balastul de informație e de obicei la sursele secundare, terțiare și așa mai departe. Dar cei care sunt cu adevărat vârfuri în domeniul respectiv, teoreticieni foarte buni sau specialiști, experți în domeniul respectiv, te ajută foarte mult să sintetizezi, pentru că deja ei au făcut în mare parte munca de sintetizare și atunci, ducându-te la o sursă din asta așa de vârf, vezi lucrurile mult mai așezat. Dacă te duci într-o sursă care a preluat informația la mâna a treia, mâna a patra sau e o persoană care nu are experiență, de exemplu eu, aș fi considerată o sursă secundară sau terțiară. Chiar dacă încerc să furnizez... prima sursă. Da, cineva citind materialele mele poate să aibă cumva un ghid, dar nu poate să spună că stăpânește subiectul respectiv. Și oricum este deja filtrat de tine. Exact, exact. Și atunci încerc, ca să-mi structurez eu informația pe care o livrez, încerc să ajung la sursele mai nefiltrate. Acum, bineînțeles că asta nu se poate la fiecare subiect și chiar și căutarea surselor nu e un efort de echipă. Adică de multe ori îl întreb pe redactorul șef, uite, am subiectul ăsta, mai ales pe subiectele de teologie, mă ajută pentru că el, specializându-se pe asta, imediat mă direcționează la sursele cele mai de încredere. Pe când dacă ar fi să mă apuc eu, mai ales în teologie, unde sunt interpretări și curente de gândire cu nemiluita, e foarte greu să te strecori printre ele. E o junglă a ideilor. Și apropo despre bibliografie și resurse și surse, înainte de emisiune ți-am cerut să-mi dai un exemplu de articol cu cea mai mare bibliografie, cel mai documentat articol pe care l-ai scris și unul dintre ele pe care mi l-ai indicat poartă titlul Sectantule, viața de sine stătătoare a unei etichete, care este disponibil și pe site-ul semneletimpului.ro. Și voiam să te întreb aici, spune-mi puțin pentru cei care nu știu articolul, despre ce este articolul și apoi cum ai procedat aici legat de selectarea informațiilor, pentru că citind articolul și văzând bibliografia, ai făcut o adevărată trecere în revistă, o monografie a aparițiilor de-a lungul timpului în presa din România a articolelor despre adventiștii de ziua șaptea, sectanții, pocăiții și așa mai departe. Am pornit de la un eveniment trist, o tragedie care s-a întâmplat în România în perioada foarte apropiată momentului la care am scris articolul. O tânără de vreo 30 de ani s-a sinucis aruncându-se în fața unui tren împreună cu copilașii ei, era cu copilașii de mână și au trecut pe linia de tren. Iar presa care a relatat despre tragedia asta au spus că tânăra respectivă era adventistă. Ulterior, Biserica Adventistă a dezmințit, pentru că nu era membră de fapt.
Dar știi cum e cu informația. Contează... O dată aruncată... Da, e o piatră, e foarte greu de întors. Și am observat, adică, nu știu, adventistă fiind, normal că am o sensibilitate aparte pentru titlurile de presă în care apar adventiștii și am observat un tipar al știrilor pe care l-am și structurat apoi în încheierea articolului. Adică despre adventiști, presa din România scrie de obicei fie laudativ la adresa stilului de viață, longevitatea, felul în care... La modul generalist, adică informații care se știu la nivel general. Da, ce mănâncă adventiștii, de ce trăiesc mai mult, că fac sport, că sunt vegetariani și așa mai departe. Apoi am văzut că presa are o predilecție pentru a dezvălui atunci când au loc evenimente din astea tragice, fie crime, fie vreo infracțiune, neapărat trebuie menționată confesiunea religioasă a persoanei respective, ceea ce Dar am observat că nu totdeauna când e vorba de o minoritate confesională sau de alt tip, atunci pare că este relevant într-un fel pentru a fi menționat. Da, deși exact asta... Să creeze un profilul... Da, pentru că atunci când avem o crimă comisă de cineva, membru al bisericii majoritare, nu se precizează asta, adică pentru că nu-i considerat relevant. Cumva când e vorba de adventiști, nu știu la celelalte minorități, sincer n-am observat. Eu am observat și la celelalte, și la penticostali sau baptiști, de multe ori când se face așa un background al personajului în cauză, se menționează dacă e o chestiune de felul acesta. Da. Cumva, nu știu, mi se pare că hrănești așa faptul că ești o minoritate, pentru celălalt se traduce în faptul că ești un altul necunoscut și atunci orice chestie din asta un pic ieșită din comun te face mai, nu știu, dă mai multă savoare materialului de presă sau pare mai intrigant, mai atractiv, mai așa și... Și ca să ne întoarcem la articol și la documentare, la surse. Da. Practic, ți-am zis, am pornit de la evenimentul ăsta, de la modul în care el s-a reflectat în presă și am zis, hai să vedem să facem așa un fel de radiografie de-a lungul timpului, cum s-au văzut adventiștii în presă de-a lungul timpului, că poate înțelegem de ce astăzi se vorbește în felul în care se vorbește. Și m-am bazat pe ajutorul la 3 istorici, trei persoane, 3 adventiști, membri ai Bisericii Adventiste care au doctorat în istorie, Adrian Neagu, Gheorghe Modoran și Emanuel Ungureanu, care au avut generozitatea să mă ajute cu informații. Adrian Neagu m-a ghidat chiar către o bază de date foarte, foarte bine făcută, cu materiale scanate de presă, unde am putut să văd efectiv cu ochii mei foaia de presă și cu articolele respective, să văd cum erau așezate, puse în pagină, ce era pe lângă, adică era cu totul alt sentiment decât dacă aș fi citit pur și simplu într-o carte neilustrată sau așa, și asta m-a ajutat foarte mult. Dacă rețin bine, ai ajuns și să mergi la arhive video în ocazia asta? Nu. Era unul dintre cazuri, da, am scris despre cazul lui Titu Ghejan, care, apropo, fac o mică paranteză aici, mi-a spus că am avut o conversație ulterior cu el și mi-a spus că citem și eu așa într-o zi revista și la un moment dat văd că e numele meu acolo și nu știam ce se întâmplă. N-a fost foarte... Dar în ce context a apărut ca povestea lui în articol? Povestea lui este una de persecuție. El a fost în perioada comunistă, era profesor de matematică, parcă, la o școală și nu refuza să predea cursuri sâmbătă, așa cum se practica pe vremea respectivă. Și atât el împreună, cât și împreună cu un coleg făceau lucrul ăsta și au atras atenția unei realizatoare a unei emisiuni, Reflector se numea pe vremea aceea, o emisiune de, așa zis, jurnalism investigativ, deși judecând numai după episodul ăsta în care a apărut Titu Ghejan, numai investigație nu era ce se întâmplă acolo, era pur și simplu propagandă politică. Și au pus
a fost cumva intervievat pe tema motivelor pentru care el alege să facă lucrul ăsta din niște rațiuni religioase, ceea ce era foarte prost văzut în epocă, era retrograd și chiar în emisiune erau niște voci care spuneau vai, da, cum se ia așa ceva în calcul în lumea zilelor noastre, ceva de felul ăsta. Dar problema a fost mai mult decât faptul că el a fost defăimat la televiziunea publică. El a suferit după aceea consecințe, a fost concediat de la școala respectivă, a făcut, la un moment dat, cred că a făcut și un an de închisoare, pentru că tot așa a refuzat să se supună cutumelor vremii care contraveneau convingerilor lui religioase. Și tot pe ideea asta am mai scris un alt material despre el, pentru că mi-a atras atenția cazul lui și cât de mult a avut de suferit din cauza... Adică, cu ce făcea rău societății un om care nu făcea ceva... Bine, știm că în timpul comunismului, dacă nu te încadrai în linia partidului, erai dușmanul poporului. Și de aceea, neparticipând la asta, împotriva științei, împotriva tot ce era. Cu gândirea de acum, gândire de milenial, îți vine foarte greu să concepi că pentru un lucru atât de puțin semnificativ până la urmă, pentru societatea în ansamblu, cineva a avut de suferit consecințe atât de dramatice. Și am mers la arhiva TVR, asta spuneam, ca să văd și eu, efectiv, să văd cu ochii mei emisiunea. Și m-am uitat la toată și am scris un alt material, de asta spuneam. Deci în articolul ăsta pe care îl discutăm acum am amintit un pic, firul evenimentelor, iar în cealaltă, efectiv, am făcut o analiză a emisiunii și am demonstrat... Ce titlu poartă articolul acesta, ca să... Spunem, poate cei care ascultă să intre să... Da, nu mi-aduc aminte acum exact. Era ceva de genul că un milenial judecă un caz de persecuție asupra unui adventist sau ceva de felul ăsta. Oricum, conține cuvântul milenial și cred că dacă ascultătorii dau căutare... Caută și după titlul Ghejan semnele timpului... Cel mai simplu, așa. Da, corect. Da, și așa a decurs documentarea, adică vorbind cu oamenii ăștia care au studiat și au făcut doctoratele pe istoria adventiștilor și mai ales felul în care erau portretizați în perioada asta mai totalitară. După care am mers la sursele lor primare cât de mult am putut și am încercat, le-ai găsit și pe care le-am putut găsi, da. Și apoi am încercat să-mi formez eu o imagine și concluzia la care am ajuns a fost că totuși materialele de presă pe care le citim astăzi sunt pistol cu apă față de ce era pe vremuri și atitudinea pe care o avea presa față de adventiști. Și aici vorbim și de presa religioasă a vremii, care era mult mai puternică înainte decât am putea să ne imaginăm noi poate astăzi, și presa generalistă, adică am găsit niște articole prin Adevărul, prin Universul, parcă era o revistă. Da, și toate pornesc de la chestia asta pe care o spuneam înainte. Oamenii confruntați cu cineva diferit se tem și nu știu cum să se raporteze la ceea ce nu cunosc și le e foarte ușor să se raporteze, adică le e foarte ușor să proiecteze asupra celuilalt o imagine negativă. Și ca să trecem din zona asta negativă, aș vrea să te întreb dacă ai articole care îți sunt dragi într-un mod special. Chiar m-am gândit, mă întreba o prietenă acum puțină vreme, mă întreba dacă am un articol care să fie articolul meu preferat. Și i-am dat un exemplu, se numește Cea mai neînțeleasă dintre iubiri. Pe acesta mi l-ai trimis și mie când ți-am cerut un articol special. Da, sunt multe articole de care m-am legat foarte mult și în care simt că m-am investit și am pus tot ce aveam mai bun în momentul la care le-am scris. Dar cumva, nu știu, ăsta mi se pare că e dincolo de importanța pe care o are pentru mine, pentru ce am descoperit studiindu-l, mi se pare că e foarte relevant, poate mult mai relevant decât altele, sau o nevoie mult mai relevantă pentru cititori. Și ca să merg mai adânc în sufletul tău,
Aș fi curios să știu mai multe despre ce lasă în inima ta articolele pe care le scrii. Te schimbă articolele? Clar. Adică chiar mă gândeam la asta, dacă n-aș fi lucrat la Semnele Timpului, nu știu, dacă aș fi rămas pe o direcție din asta a presei mai degrabă comerciale, mă întrebam cum aș fi gândit astăzi sau cum aș fi arătat astăzi și sunt convinsă că într-o instituție de presă care are altă politică editorială, nu aș fi avut timpul să aprofundez lucrurile pe care le-am putut aprofunda la Semnele Timpului și care chiar contează pentru mine. Adică, pentru mine e un privilegiu faptul că am putut studia unele lucruri, unele chiar ghidată cu ajutorul oamenilor la care am avut acces, care m-au hrănit și care m-au ajutat în momente cheie. Adică chiar o experiență foarte recentă e articolul pe care l-am scris chiar în luna în care a murit mama mea. Fără să știu, fără să știu că urma să se întâmple asta. Era un articol despre trauma secundară și despre cum ne afectează emoțional durerea altor oameni. Și studiind despre asta am descoperit că există un tipar al reacției la durere. Durerea, practic, e ca am ajuns să o văd așa ca pe un pumn în față, pe care îl primești când nu te aștepți. Și cu toate astea există nu un anumit tipar, că nu toată lumea reacționează la fel. Da. Dar sunt unele lucruri care se regăsesc în experiența multor oameni sau unele lucruri care știi că se pot întâmpla în momentul respectiv. Și atunci când a murit mama, a fost pumnul ăla în față. După care a trebuit să mă redresez cumva și văzând reacțiile despre care scrisesem în articol, văzându-le la mine... Că încep să apară și se desfășoară. Mi-am dat seama că nu... hai să fiu mai concretă. Poate e mai ușor pentru ascultători așa. Cei care studiază răspunsul la durere spun că e bine ca în momentele în care ești cel mai afectat să nu iei decizii importante, decizii majore. Nu știu, de exemplu, să divorțezi sau să-ți dai demisia sau... Să vinzi și să pleci. Să te devii nomad, nu știu. Durerea te poate face să iei decizii de felul ăsta. La momentul respectiv... nu știu, printr-un mecanism psihologic pe care nu cred că are rost să-l explic acum, mi-era foarte greu să-L văd pe Dumnezeu ca pe un Dumnezeu care mă iubește în momentul în care mă doare. Adică, nu știu, ne așteptăm ca Dumnezeu, pentru că tot vorbim că Dumnezeu e iubire, Dumnezeu are grijă de noi, ne așteptăm cumva, chiar dacă rațional știm că lucrurile stau altfel, ne așteptăm să ne protejeze în momentele alea și să nu lase lucrurile să ne afecteze, nu știu, să ne taie respirația, să simțim că se prăbușește totul în jur sau că lumea își pierde cu totul culoarea. Dar lucrurile astea se întâmplă pentru că așa funcționează durerea. Și asta a fost una dintre descoperirile cele mai importante, faptul că simțeam lucrurile pe care le simțeam. Nu era un portret al lui Dumnezeu. Dumnezeu nu mă abandonase în momentul ăla. Nu se întorsese cu spatele la mine și ceea ce s-a întâmplat s-a întors pentru că Dumnezeu n-a fost atent 2 secunde. Era pur și simplu o reacție la durere. Durerea te face să gândești în felul ăsta și pentru că eu studiasem mecanismele astea ale durerii pentru articol, m-am crezut pe mine însămi atunci când mi-am zis nu mai gândi așa, nu e bine așa, asta e durerea, nu gândești tu așa. Ai putut cumva să te vezi prin ochii teoretici sau cumva să ieși din și să te vezi un pic din exterior și să poți să... Deși n-a fost consolarea finală sau normal. Așa, dar nu m-a lăsat să mă duc cu totul sub apă. Să te afunzi din ce în ce mai mult, că e într-un fel te afunzi tot mai mult. Să-mi pierzi speranța, că asta până la urmă contează. Orice ți se întâmplă, să mai ai acolo un crâmpei, că totuși mai rămâne ceva. Da. Îți mulțumesc, nu mă așteptam să deschizi așa de multe. Nici eu nu propusesem, dar așa a mers discuția și cred că e bine să vorbim și despre lucrurile astea care sunt parte din noi și care cumva ne fac să fim oameni. Că așa toată lumea vorbește despre succesul unuia, despre succesul altuia, dar mai rar vorbim despre lucrurile care ne doboară la un moment dat,
să vorbim într-o așa manieră încât să-i ajute pe ceilalți care ascultă. Și asta mi se pare o provocare și în scris, în sensul că, da, lumea poate să fie plină de exemple de best practice sau, uite, a reușit dar nu spune nimeni cum a ajuns acolo, cum a ajuns nu știu, dintr-un cerșetor, dintr-un măturător să ajungă miliardar, ca să dau un exemplu. Clișeul. Da, clișeul clasic. Ne apropiem de final și înainte de a trece la ultima rubrică în care te-am invitat să ne recomanzi o carte, avem o întrebare cu clepsidră. Nu e doar de decor. Și am să-ți dau clepsidra, am să spun întrebarea și trebuie să răspunzi până se termină timpul. Așa cum te-am întrebat dacă ai articole care ți-au plăcut și sunt dragi, vreau să te întreb dacă ai articole de care ți-e rușine și pe care regreți că le-ai scris. Rușine, nu pot să zic. Adică am articole pe care astăzi le-aș scrie altfel, cu altă voce, cu alt ton, poate cu altă documentare, dar până la urmă și articolele de care nu sunt neapărat mândră astăzi sunt articole pe care m-au crescut. Știu că și asta poate să sune puțin clișeic, dar nu mi se pare util să-mi fie rușine de ceva ce am făcut în trecut pe care nu-l mai pot schimba acum. Dar, da, pot să înțeleg ideea în sensul că rușinea e ceva diferit de vinovăție, în sensul că e ceva public și vorbind despre ceva ce ai scris, da, a văzut toată lumea, a citit toată lumea. Da. Cred că asta. Am câteva materiale în minte pe care când le-am recitit peste ani, nu mă recunoșteam pe mine în sens negativ în materialele respective. Sau materiale pe care știu că am unul exact, precis în minte, pe care știu cum ar fi trebuit să-l scriu, dar nu mai pot să... Dar uite, asta e dacă nu se duce timpul, e o chestie utilă pentru că oamenii când văd ceva scris se gândesc că gata, ăsta e final. Adică s-a scris acolo, cineva a citit, a corectat, așa rămâne. Dar nu e așa, adică chiar și omul care scrie, exact, trece printr-o... Poate să fie într-o anume etapă sau într-o... Da, gata. S-a terminat timpul. Și la final, pentru că vrem să avem și o rubrică în care invitații noștri să recomande o carte celor care ne privesc sau celor care ne ascultă, spune ce carte vrei să ne recomanzi. Am adus-o pe Kindle pentru că așa am citit-o prima dată în format electronic și cred că așa e cel mai ușor și pentru ascultătorii noștri să o găsească, nu se mai tipărește în limba română. În română se numește Evanghelia Vagabonzilor, iar în engleză a fost tipărită la editura Aquaforte și chiar i-am sunat să întreb dacă mai au cartea. Mi-au zis că mai avem un exemplar, dar acela nu e de vânzare. E pentru, da. Tare mult mi-aș dori să se reediteze pentru că mi se pare o carte foarte valoroasă. În engleză cum este titlul pentru a găsi? Ragamuffin Gospel. E scrisă de Brennan Manning, un autor care are o poveste de viață spectaculoasă și în sens negativ și în sens pozitiv, dar mai ales în sens negativ. Adică pentru o persoană care are anumite pretenții de la autorii pe care îi citește, asta poate să fie puțin descurajator. Dar eu aș da cu toată inima lucrurile astea la o parte, în sensul că a fost alcoolic, dar a devenit abstinent în timp după multe recăderi și multe eșecuri la capitolul ăsta și a pierdut și căsnicia din cauza băuturii și a trecut prin multe, a locuit și în deșertul spaniol la un moment dat pentru o perioadă, a spălat și vase într-un restaurant din Elveția, a fost și în marină sau în armată, nu mai țin minte exact. A avut o viață foarte colorată, foarte plină și asta se reflectă mult în felul în care scrie ca un om care a trecut prin multe, a cunoscut mulți oameni, a văzut multe lucruri, dar în același timp nu e o carte scrisă ieftin sau slab documentată. E o carte care face apel și citează foarte mulți autori cu greutate în domeniu, dar nu ți-am zis despre ce e vorba. Asta voiam să te întreb, da. Evanghelia Vagabonzilor este despre Evanghelie, dar despre Evanghelie într-un mod complet neelitist, complet
plin de suflet, plin de miez și într-o manieră în care să atingă sufletele atât ale cuiva, ale unor persoane educate, dar și a unor vagabonzi care simt că nu mai au ce să ofere lumii sau... Nu mai valorează nimic. Nu mai valorează nimic, exact. Pentru că, de fapt, asta e ideea Evangheliei, că în fața lui Dumnezeu nu te duci nici cu diplomele, nici cu articolele pe care le-ai scris la semnele timpului, nu te duci cu nimic. Gol. Da. Și ce am câștigat eu personal citind cartea asta este o reîmprospătare a unui concept pe care îl aveam din copilărie, dar tocmai din cauza faptului că îl cunoșteam de mult, nu îl înțelegeam la adevărata lui valoare. Mai exact, faptul că iertarea pe care ne oferă Dumnezeu e necondiționată. Auzim chestia asta, iubirea necondiționată a lui Dumnezeu. Dumnezeu ne iubește necondiționat. Dar eu cel puțin nu am reușit să aduc asta la nivelul practic, în experiența mea emoțională, până foarte de curând. Adică tot timpul aveam senzația că totuși, uite, eu îmi fac partea și Dumnezeu își face și El partea Lui. Și lucrurile nu sunt așa, adică iertarea noastră, nu mai putem să facem nimic pentru ea. Nici dacă am încercat, nici dacă prin absurd am reușit să producem ceva atât de pur și de inocent cât să zici că are vreo importanță. Pentru că iertarea s-a petrecut. Iertarea a avut loc la cruce atunci când Domnul Hristos s-a jertfit pentru noi și ne-a iertat păcatele, iar noi, prin gesturile noastre de căință, de regret față de ce am făcut, nu facem altceva decât să ne întoarcem cu fața spre evenimentul acela care a avut loc și să spunem, da, Doamne, îți mulțumesc că a fost pentru mine. Nu putem să-L convingem pe Dumnezeu să facă asta cândva în viitor, să ne ierte cândva în viitor. El ne-a iertat deja, dar noi avem nevoie să acceptăm acea iertare și mai mult decât atâta să o lăsăm să lucreze o transformare în viața noastră, pentru că iertarea asta nu e doar ceva... Și asta explică cartea foarte, foarte frumos. Nu e o procedură birocratică prin care treci și gata, ți s-au rezolvat conturile și ai testul COVID și poți să mergi în cer. Nu mai ai păcat, gata, te duci în ceruri. Iertarea e, de fapt, primul pas care s-a întâmplat și pe care, acceptându-l, poți să-l folosești ca să începi o relație cu Dumnezeu. O relație care presupune creștere. Și creșterea asta include și... eșecuri, include și recăderi, include și momente în care te simți trădat tu în raport cu propriile tale idealuri și te gândești, wow, dar cum am putut să fac asta? Și prin referințele pe care le aduce la Biblie cartea asta, te ajută să înțelegi că nu e nimic neobișnuit în asta, că toate personajele biblice, toți oamenii din istorie, practic, chiar și cei care l-au văzut pe Iisus față în față, care au avut revelațiile iubirii lui Dumnezeu nemijlocit, au avut după aceea căderi și au fost dezamăgiți de propria persoană. Dar cu toate astea, relația lor cu Dumnezeu a fost mai mare decât asta. Mai mare decât... N-a putut să fie redusă la niște greșeli. A putut să le cuprindă și până la urmă să le dea un sens chiar și lor și să fie bine până la urmă. Deci, încă o dată repetăm și cei care ne ascultă să rețină, Ragamuffin Gospel, Brennan Manning, pe Amazon, sigur, se găsește pentru a fi descărcate cumpărate și descărcate pe Kindle. Alina, îți mulțumesc foarte mult pentru această ocazie în care am stat și am discutat, am aflat mai multe despre ce stă în spatele articolelor, despre proces, despre modul în care te schimbă. Mă bucur că am putut avea această ocazie și îți mulțumesc și ție că ai fost alături de noi la această discuție până la final. Te invit cu drag și la ocaziile următoare. Dacă ne-ai urmărit pe Speranța TV, săptămâna viitoare la aceeași oră ne vom regăsi. Dacă ne-ai ascultat pe platformele de streaming audio, nu uita să dai follow. Săptămânal vom posta un episod nou. Același lucru este valabil și pentru canalul nostru de YouTube, unde te invit să dai subscribe și pentru a ajunge la cât mai multe persoane, dă un like și un share acestui episod ca să afle cât mai mulți de podcastul Semnele Timpului. Și până atunci, nu uita, gândește mai departe.